Da, terminați. Aveți o Da, întrebare? nu, mai am o întrebare pentru domnul Peju, dar la final. Am înțeles. Nu i-am anunțat pe colegii noștri. Nu? Nu i-am anunțat pe colegii Așa noștri. din presă? Am considerat, eu trebuie să vă spun că în ultimul timp multe acțiuni ale colegilor noștri le-am văzut în presă și este ca un reproș și mi se pare corect. Cred că noi, Partidul Național Liberal, după cum ați văzut și în ultima perioadă, este un observator fin a ceea ce am promis în campania electorală și atunci când ne îndepărtăm față de ceea ce am promis... Observați că-ți promis în campanie, e mai bine să fiți un executor a ceea ce ați promis în observator. Atunci când, trebuie să știți că administrația centrală este produsă de către domnul Ponta și domnul Ponta are în subordine un cabinet format din mai mulți miniștri, atât de la PSD, de la PNL, PC și UNPR. Cert este că atunci când a trebuit să susținem un proiect și un demers al dânsului care a fost promis în campanie, a fost alături, atunci când s-a întâmplat poate invers, poate am sancționat în presă. Cert este că nu am stabilit în USR când avem voie fiecare partid să ieșim cu argumente sau cu acțiuni sau cu... avem dreptul la proiecte proprii. Consider că în acest proiect se pot alătura oricând și sunt bineveniți. Noi avem o colaborare bună aici în Brahova. Sunt anumite divergențe și constructive și cred că atâta timp cât în USR vor fi divergențe și transparență, cu atât mai repede vom reuși să ne atingem ceea ce ne-am propus cu toții.